Domnul director Dimitrie Muscă spunea că nu vrea să fie dur. Nici eu, în urmă cu mai mulți ani, nu mi-am propus să fiu dur când am început să mă ocup de această problemă. De la 1 februarie 2014 am început să organizăm întâlniri cetățenești și marșuri, meeting-uri împotriva gazelor de șist. Ne-am spus că ne apărăm sănătatea și dreptul la viață. Cum am înțeles de la Panfora și de la prospecțiuni să-mi răspundă? S-au dus la poliție și au făcut plângere penală. Și după ce am făcut teologie și sunt angajatul Bisericii Ortodoxe din Curtici, eu astăzi am dosar penal și tatăl meu, care este preot, îmi spune zilnic: oprește-te, că ăștia îți vor răul. Am legat meeting-ul de astăzi, 6 aprilie, de o altă dată foarte importantă, pe care poate puțin o știți. În 9 aprilie, anul acesta, 2014, se împlinesc 500 de ani de la izbucnirea războiului țărănesc, condus de Gheorghe Doja. Omul acela, împreună cu oamenii lui, oștenii lui, n-au făcut altceva decât să apere pământul. Cu toții l-au trădat, un scaun din fier a fost băgat pe foc și după ce s-a înroșit, Gheorghe Doja a fost așezat pe el. I se smulgeau oasele și mușchii cu cleștele. Aș vrea să fiți alături de noi până la capăt. Și pentru că în România scara valorilor s-a întors cu fundul în sus, vă propun să-l cunoașteți pe un om care pentru mine este un exemplu, un exemplu de preot, un exemplu de om și mai mult decât acestea două, un exemplu de om. Se numește Tudor Budianu și este preot în comuna Macea. Dragi arădeni, mă adresez astfel de știu că suntem veniți din mai multe părți ale județului. Am venit aici din mai multe motive. Primul, am venit alături de măcenii mei. Spun de măcenii mei, deși eu nu sunt din Macea, eu sunt arădean, m-am născut în orașul Arad, am crescut în orașul Arad, m-am căsătorit în orașul Arad, am părinți în orașul Arad, am frați în orașul Arad, prieteni cunoscuți, deci de orașul Arad mă neagă foarte, foarte multe amintiri frumoase. Văd bulevardul Corso, cum îl numeam noi mai de mult, și pe care mă plimbam, și mi-aș dori enorm, enorm de mult ca peste ani să văd aceiași oameni frumoși într-un oraș frumos și curat. Orașul Arad merită tot respectul din lume. Noi am fost arădenii europeni mult, mult înainte de aderarea la Uniunea Europeană. Și spun că am fost un oraș european pentru că în acest oraș au locuit case lângă casă, apartament de bloc lângă apartament de bloc, români, maghiari, sârbi și alte naționalități, fără ca vreodată să existe vreo disesiune între noi. În Arad, lucrurile au stat cu totul altfel ca în întreaga Românie. De aceea Aradul merită respect. Un respect pe care noi trebuie să-l acordăm mereu. Un alt motiv pentru care astăzi am decis să fiu aici, alături de voi, este că sunt român. Și cum spunea Petre Tuția, dacă sunt român, nimic din ce este românesc nu mi este străin. Nu pot să fiu străin de tot ceea ce se întâmplă în jurul meu. Politologul Silviu Brucan, în urmă cu 20 de ani, a oprit în loc ceasul României și a spus: ne vom trezi peste încă 20 de ani. Vorbind despre democrație, bineînțeles. Pentru că noi românii încă nu suntem apți. Societatea noastră civilă încă nu poate să înțeleagă democrația la adevărata ei valoare. Au trecut cei 20 de ani. Și chiar dacă astăzi ne-am adunat timizi și într-un număr poate mai restrâns, am demonstrat tocmai că cei 20 de ani au trecut și ne-am trezit din acel somn. Și că încet, încet începem să devenim ceea ce ar fi trebuit dintr-un începuturi, adică o societate civilă matură, capabilă
să-și asume anumite atribuții. Trebuie să înțelegem că în orice stat modern din lume, între clasa politică și între societatea civilă, trebuie să existe o armonie, pentru că altfel nu se poate. Noi românii întotdeauna am fost corecți vis-a-vis de lege. De ce oare soldații noștri pe front au ajuns să fie foarte buni? Nu pentru pregătirea lor militară excelentă, nu pentru logistica pe care aveau la dispoziție, ci pentru că românii întotdeauna au fost buni executanți de ordine. Întotdeauna românul a intrat în apă și în foc atunci când a putut fi motivat pentru asta. Din acest punct de vedere, noi suntem buni împlinitori ai legii. Însă nu trebuie să devenim obedienți în fața legii. Trebuie să știm precis ce drepturi avem fiecare dintre noi, pentru că, fraților, avem drepturi. Și ar mai fi o problemă. Știți câte drepturi avem noi? Atâtea câte suntem în stare să ni le câștigăm singuri. Pentru că nimeni niciodată nu va veni și îți va spune: frate român, ia de aici, îți dăruiesc eu cu largă inimă. Nu. Pentru fiecare lucru mărunt din viața noastră, am învățat de mici copii că trebuie să luptăm. Nimic nu se ia pe neluptat, spunea George Coșlu. Nimic. Absolut nimic. Nu vreau să vă țin predici, pentru că ar fi foarte mult. Despre oameni care au făurit destinul unei nații. Aș dori doar să închei mica mea cuvântare vis-a-vis de ceea ce se întâmplă aici la noi astăzi cu cuvintele lui Coșbuc, bătrânul nostru poet, care spunea: trăiesc acei ce vor să lupte, iar cei fricoși se plâng și mor. De vezi murind, să-i las să moară, că moartea e menirea lor. Un neam din care lipsește vlaga, seva, este sortit pieirii. Nu putem la nesfârșit să îndurăm toate nemerniciile, indiferent de unde ar veni ele. Asta nu înseamnă că suntem împotriva legii. Nu înseamnă că noi ne-am ridicat abuziv împotriva legilor statului de drept. Ci înseamnă că suntem o societate matură care considerăm că atunci când trebuie să decidem despre viitorul nostru, despre soarta copiilor noștri, nu putem să fim irresponsabili. Fraților, ne vor condamna copiii noștri. Nu vom fi capabili peste 20 de ani să-i privim în ochi. Nu vom fi capabili să ne uităm nici noi în oglindă. Pentru că odată, cândva, am putut să facem ceva și n-am făcut. Nimeni nu spune că noi trebuie acum să fim foarte agresivi, ci doar că trebuie să luăm atitudine. Dacă suntem în stare să facem acest lucru, suntem europeni. Pentru că în Franța, luna decembrie și luna ianuarie, au ieșit în stradă la Paris 140.000 de oameni, nu 1-2, pe străzile Berlinului au ieșit 15.000 de tineri care n-au făcut scandal, care n-au devastat, care au defilat liniștiți cântând, dar care au dorit un singur lucru: să fie lăsat să trăiască așa cum vor ei. Aceasta este, de fapt, legea europenismului, aceasta este, de fapt, legea unei societăți mature. Problemele cu care ne confruntăm trebuie discutate. Câte vreme suntem în stare să dialogăm și să discutăm problemele ce ne dor, atâta vreme vom fi ceea ce trebuie să fim cu adevărat: oameni. Și să nu uităm acest lucru niciodată. Vă mulțumesc mult! Miercuri seara am fost la Macea, m-am întâlnit cu voluntarii din comuna Macea și aș vrea să adaug ceva ce părintele Tudor Budeanu a spus în predică. Omul, spre deosebire de șarpe, este înzestrat cu două picioare cu care trebuie să pășească, nu trebuie să ne târâm, trebuie să ne apărăm dreptul la viață. Dacă astăzi suntem mulți sau puțini, cei mulți sau puțini de aici, cu siguranță aveți telefoane mobile,
Facebook, adrese de e-mail. Trimiteți tuturor cunoscuților acest mesaj, care apare și pe clădirea Operei din Timișoara, în memoria revoluționarilor morți la lovitura de stat din 89. Și pe plachetă scrie așa: vouă, celor care mulți sau puțini, cândva veți trece neliniștiți peste urmele noastre, a celor care am fost generația lui 89, un singur gând: România. Cu acest gând vreau să mergem acasă astăzi, după ce ne ducem până la Catedrala Ortodoxă Sfânta Treime de la Podgoria și ne întoarcem aici în piață. Eu mi-aș dori ca niciun om să nu plece de aici acasă, ci să vină cu noi într-un marș de protest, într-un marș prin care nu facem altceva decât să ne apărăm dreptul la viață și la sănătate, împreună pentru o Românie curată. Aș vrea să dau cuvântul unui om care, pe lângă faptul că vorbește foarte bine, se și implică. Trăiește în România, este de etnie maghiară, este primar într-o comună din România, o comună unde majoritar sunt maghiari, dar este alături de noi. L-aș ruga să vină în față cu steagul României, cum o face întotdeauna. Se numește Vince Almași. Bună ziua! Am rămas surprins că eu urmez la cuvânt. Înainte de a începe, vă rog frumos să-mi permiteți să transmit salutul tuturor locuitorilor comunei Dorobanți. Într-adevăr, în această comună, 90% sunt de etnie maghiară. Dar când este vorba de viață, de sănătate, de viitorul nostru, viitorul copiilor noștri, mai contează etnia, mai contează fiecare din ce partid face parte, ce sex, ce religie. Mulțumesc! Stimați participanți, de câteva săptămâni ne rugăm la Bunul Dumnezeu să ne dea un pic de ploaie pentru agricultură, pentru pământurile noastre. În această zi, Bunul Dumnezeu a crezut și cred că a hotărât bine că acest protest este mult mai important decât o ploaie, ca să ne putem desfășura activitatea în condiții bune, că probabil viitorul și agricultura noastră depinde de acest protest sau de aceste proteste. Îi mulțumim Dumnezeului că ne-a lăsat și ne-a dat un timp atât de frumos pentru această dupămasă. Cu toții, mulțumesc! Cu toții avem posibilitatea să studiem efectele negative, chiar distructive, a exploatării gazelor de șist. Avem posibilitatea să deschidem internetul și să vedem ce poate urma dacă această zonă X6 curtici pe o suprafață de 56 de hectare se va distruge. Exploatarea gazelor de șist aduce la deșertizare, ne omoară plantațiile, pomii, viața, fără apă, care este strict necesar vieții, atât al omului, cât și a tuturor pietăților, urmează deșertul. Noi, în gospodăriile noastre, avem animale domestice, din care punem bucatele bune pe mesele din bucătăriile noastre. Nu vrem cămile, vrem animale domestice, vrem animale sănătoase. Doresc să vă spun că am vorbit cu foarte mulți prieteni primari din cealaltă parte a graniței, în Ungaria. Toți sunt cu noi. Dacă îi chemăm, vin să protesteze cu noi, pentru că exploatarea gazelor de șist îi influențează și pe ei, și pe noi, și tot județul Arad. Așa cum alte state au interzis exploatarea gazelor de șist, și noi va trebui la rândul nostru să facem acest lucru. Și vă pun întrebarea, împotriva cui protestăm? Pentru cine protestăm? Pentru noi, dar împotriva cui? Nu împotriva Statelor Unite sau Ungariei sau Bulgariei. Am mai spus și mă repet, cea mai grea luptă tot timpul este lupta când ne luptăm împotriva semenilor noștri,
Și de ce vă spun treaba asta? Guvernul, ei, ce sunt? Ce naționalitate? Ce cetățenie? În ce țară fac parte? Ce? Ei nu sunt români. Deci, dați-mi voie ca de la acest microfon să mă adresez Guvernului României. Și dacă sunteți de acord în numele dumneavoastră, și le cerem două lucruri simple. Să retragă hotărârea de guvern numărul 1185 din 4 decembrie 2012, prin care a concesionat această zonă X6 Curtici pentru explorare, dezvoltare și exploatare. Și o a doua hotărâre cerem să aducă o hotărâre prin care interzice exploatarea gazelor de șist pe întreaga suprafața României. Doresc să vă spun, cetățenii, agricultorii, toți locuitorii comunei Dorobanți sunt împotriva exploatării gazelor de șist și nimeni nu va semna acordul pentru a călca pământurile noastre. Deocamdată legea ne apără, încerc să vă aduc o rugăminte, toți care sunteți proprietari de pământ agricol, nu dați acordul celor care vor să facă măsurători pe aceste terenuri. Mulțumesc frumos! Vince Alma și primarul comunei Dorobanți, un gând al meu către guvernanții din România, pe lângă aceste gaze de șist, faceți ceva și cu sistemul de învățământ. De ce spun asta? Pentru că la cuvânt urmează un om care mi-a fost profesor și, Dumnezeu să mă ierte, nu mă gândesc cu bucurie la toți foștii mei profesori. Nu toți au fost foarte, foarte buni. Pentru că, vedeți, salariile foarte mici nu mai permit oamenilor să-și întrețină familia. Un om care a studiat în străinătate și care vine cu o mentalitate extrem, extrem de sănătoasă în fața dumneavoastră, fostul meu profesor, doctor în teologie, care astăzi, din diferite motive, a fost dat la o parte și nu mai predă la facultate, deși o merită, Călin Dragoș este preotul paroh din comuna Olarii. Cetățeanul Dragoș vorbește acum și cetățeanul Dragoș este și preot ortodox într-o mică localitate din județ, Olari, unde sunt câțiva oameni, 260 de familii sunt în grija mea, deși eu am fost hirotonit pentru trec satul și avem relații bune și cu ceilalți. Pentru că e neliniștit cetățeanul Dragoș care are CNP-ul în România și care are prieteni în toată Europa, e aici, în primul rând, pentru cele două fete. Pentru că vreau ca fetele mele să trăiască sănătos și nimeni nu negociază cu mine sănătatea pruncilor mei și nici cu dumneavoastră. Pentru că cei din Olari sunt aici. Eu, ca și preot ortodox, v-am botezat pruncii și vreau să vii cu nun. Vreau să-i văd mari. Vreau să-i văd cu prunci. Pentru asta sunt aici, pentru că nu înțeleg. De ce într-o parte a Europei se spune nu și în altă parte se spune da? Și dacă la mine în țară, țara trebuie să crească, trebuie să crească în felul acesta, tot cetățeanul Dragoș nu pricepe de ce în felul acesta și nu altfel. Dacă ieșiți numai din Arad să vedeți ce câmpuri sunt, să vedeți cum arată grânele la mine, la Olari, acolo. Nu cred că cineva e atât de nebun să spună că acolo ar trebui să plantăm o sondă. Dacă asta o să fie, o să trecem și peste asta, pentru că nu ne-am mișcat de aici. Așa cum nu s-au mișcat nici cei dinaintea noastră. Și acum vreau să vă spun că una din fetele mele, de fapt am trei, că una am înfiat-o pentru câtva timp. Una din fetele mele e plecată într-un proiect de cercetare, deși are numai 17 ani și m-a întrebat ce faci. Și am spus ca să nu-ți fie rușine când te întorci, o să merg. Și ca să-ți fie bine când te întorci, tu o să mergi și tu. Pentru că vă spun dumneavoastră, educația pruncilor voștri, de voi ține, nu de mine, nici de statul român. De fiecare în parte, în fiecare zi. Și dacă vreți să crească cu picioarele pe pământ, puneți-le sarcini pe umeri, că altfel nu vor trăi în lumea asta. La fel mi-au spus și părinții mei.
Și dacă nu e ușor să porți o sarcină, nu zic că e ușor să mergi cu amândouă picioarele pe pământ, dar ai șanse să mergi mai departe. Nu trebuie să te ducă cineva, nu trebuie să-ți dea cineva să mănânci, nu trebuie cineva să te pună undeva unde nu meriți să fii pus. Și acum vreau să închei, pentru că vă vorbește și preotul Dragoș și vreau să știți că ăsta e numele meu, pentru că nu mă ascund. Vreau să spun, ca și preot, oamenii sunt liniștiți când au bunăstare. Cunosc comunități din Franța, cunosc comunități din Germania, din Ungaria chiar, care trăiesc în bunăstare și nu există probleme între oameni. Există un singur și unic dușman, prostia. Și prostia nici nu mântuie și nici nu dispare cu una cu două. În fața nebuniei, în fața leneviei, un singur mesaj, există și în Evanghelie, împărăția lui Dumnezeu a celor care se silesc, nu a celor care așteaptă. N-am nevoie să-mi dea nimeni nimic. Tot ce am eu e foarte bine, cum am. Lăsați-ne în pace să creștem, așa cum știm noi, așa cum am putut să o facem până acum. Că n-am pierit, de asta suntem aici. Și mai e un lucru pe care vreau să vi-l spun. Am și prieteni americani și îi spun așa, că cea mai simplă definiție a nebuniei, i-am spus-o studenților mei, am spus-o elevilor mei, e aceea de a face în fiecare zi același lucru și să aștepți alt rezultat. Nu se poate să rămânem la fel și să vrem să trăim altfel. Trebuie să mișcăm ceva în direcția asta. De asta sunt aici, pentru că sunt neliniștiți. Dragoș, ca preot și ca cetățean. Mulțumesc, domnilor! Tuturor preoților care astăzi nu au venit aici și ne pot auzi, luați exemplu de doi preoți care atunci când merg acasă și își privesc familia, vor să o facă cu demnitate și, cum am mai spus, oameni buni. Trebuie să pășim demni în viață, să nu ne tărâm ca șerpii. Noi suntem oameni, avem libertate și avem două picioare. Spunem nu gazelor, deși astăzi aici. Și înainte de a da cuvântul următorului invitat de aici, om care s-a și implicat, aș vrea să demontez trei mituri. E foarte important să presărăm aici-colo câte ceva. Cei cu gazele de șist, nebunii aceștia, care sunt și în Sfânta Scriptură, nebuni și în ziua de astăzi, vedeți, istoria se repetă, ne spun că vor crea locuri de muncă. Peste tot în lume unde au mers și au făcut prăpăd, au mers cu echipele lor de specialiști. Nu vor crea locuri de muncă. Locuri de muncă creează muscă și creează alți oameni în zonele libere, zonele industriale, fabricile. Aceștia nu. Aceștia distrug tot ce s-a făcut până acum. Un alt mit. Independență energetică. Uniunea Europeană prin Eurostat a făcut un sondaj. O cercetare. România astăzi produce 130% din necesarul de gaze pe care îl consumă. Ca prin miracol, importăm de la ruși 20-25% din gazul pe care îl consumăm. De aici celebrele articole din ziare, oamenii deștepți din energie. Unde sunt banii aceștia și unde e gazul? Producem mai mult decât consumăm, dar cu toate astea importăm. Deci, independență energetică deja avem. Un alt model de independență energetică, de ce nu ne ajută statul român sau Ministerul Agriculturii sau Ministerul Mediului să transformăm toate paiele și tuleii rezultați de la porumb în peleți? De ce trebuie să le ardem degeaba? Un model de independență energetică. Și un alt mit, ne spun că vor scădea drastic facturile la gaze. Dimpotrivă, atâta timp cât producerea sau exploatarea gazelor de șist este mult mai scumpă decât exploatarea gazelor convenționale, e ilogic ca prețul lor să fie mai mic. În Statele Unite, o bulă, o șmecherie inginerească economică, a ținut prețul gazelor de șist foarte jos. Astăzi, gazul de șist costă cât gazul metan și vor fi din ce în ce mai scumpe. Nu vă lăsați păcăliți, folosiți-vă telefonul mobil, vorbiți cu apropiații dumneavoastră. Nu vă vindeți terenurile. Din totalul terenurilor agricole din România, undeva la 10 milioane de hectare, 40% aparține străinilor. Din acest 40%, 70%, adică aproape 3 milioane de hectare de teren arabil, aparține Ungariei. Dar nu Ungariei unui individ sau altuia, ci guvernului Ungariei. Atenție mare, cui vă vindeți terenul. Nu vreau să atac Ungaria, pentru că nu sunt asemit împotriva lor.
Dar e foarte important, m-au acuzat de aceste lucruri. Vreau să vă gândiți foarte bine atunci când vindeți terenuri. Eu am văzut foarte multe anunțuri în ziare, cumpăr teren, indiferent de localitate, de la Curtici, Chiria, Sântana, și alături de voluntarii pe care îi vedeți aici, noi vorbim foarte des, ne întâlnim, mergem pe câmpuri. Am sunat și ne-am dat drept vânzători. Nu rețin numele unui individ, care cumpără terenuri și îl vinde altora. Acest om cumpără terenuri pentru oamenii care au bani și care în continuare vor să facă agricultură. Dar vor veni vremurile în care cei de la MOL sau de la alte firme vor cumpăra terenuri și la fel ca la Pungești, văd aici, România unde ești, oamenii plâng la Pungești. Plâng ca la Curtiș, de fapt, ca la Arad, ca la Sântana sau la Macea. Nu vă vindeți terenurile. Pe terenurile lor pot să foreze și atunci noi chiar nu ne mai putem împotrivi. Aș vrea să dau cuvântul unui primar care s-a implicat foarte mult în aceste acțiuni. Primul meeting important din acest șir lung s-a organizat la Curtici. Nicolae Aniței este alături de noi. Vreau să vă spun că nu mă simt la tribună. Dumneavoastră sunteți la tribună, nu eu ca și primar. Eu am fost ales ca să vă respect dorințele dumneavoastră. Dumneavoastră a trebuit să vorbiți cu eu, dar dumneavoastră vorbiți prin mine și mi-a spus că nu sunteți de acord cu exploatarea gazelor pe perimetru Curtici. Și mi-a și spus motivele. Sub câmpia de vest a României există cea mai mare rezervă de apă potabilă din România. Apă plată, cum se zice. Această apă asigură necesarul nu numai a României, ci a o parte din Europa pe o foarte lungă perioadă de timp. Chiar se lucrează la o conductă care să exporte apa din județul Arad spre Ungaria. Să nu uităm că în urmă cu 30 de ani am poluat o parte din pânza freatică prin construirea combinatului chimic. Pânza freatică de la suprafață este poluată, nu mai este potabilă, de la 6 metri. Haideți să avem grijă de cea de mare adâncime, care, repet, este cea mai bună apă din România. Mă opresc, vă lăs să reflectați ce înseamnă viața fără apă. Vă mulțumesc! Aș vrea să dau cuvântul unui om care a făcut carieră în economie și care astăzi, dezinteresat, este alături de noi și ne ajută. Împreună am făcut o asociație care se numește Salvăm Câmpia de Vest și vă spun, vă completez, Salvăm România. Ioan Cuzman. Stimați participanți, în primul rând aș vrea să vă salut pe toți și să vă mulțumesc pentru faptul că astăzi sunteți aici. Eu nu o să țin un discurs lung în fața dumneavoastră, aș vrea doar să atrag atenția în contextul în care toți suntem aici ca să protestăm împotriva gazelor de șist. Și aș vrea să vă spun că legea fundamentală a României, Constituția României, vă asigură două lucruri. Vă asigură libertatea de exprimare și vă asigură dreptul de a vă apăra drepturile, ca să mă exprim așa. Domnul Muscă a precizat faptul că în articolul 31 al Constituției există dreptul dumneavoastră de a fi informat asupra tot ceea ce înseamnă viața dumneavoastră. Nu există niciun secret atunci când este vorba de interesul public, când este vorba de interesul oamenilor. Așa că șmecheria cu secretizarea nu ține, să fie foarte clar. În alt ordine de idei, aceeași Constituție vă apără dreptul de proprietate. Ce înseamnă acest drept de proprietate? Înseamnă, în primul rând, dreptul de folosință. Îl aveți numai dumneavoastră, dreptul de folosință. Și aici putem să discutăm numai despre pământ și despre apartamentele dumneavoastră și despre casele dumneavoastră și despre tot ce este al dumneavoastră. Nimeni n-are voie să tragă o sârmă prin apartamentul dumneavoastră fără acordul dumneavoastră, să fie clar. Aveți acest drept de posesie. În altă ordine de idei, aveți dreptul
de decizie asupra acestei proprietăți. Numai dumneavoastră puteți să decideți asupra acestei chestiuni. Aveți dreptul de a folosi acele proprietăți, adică de a beneficia de uzufructul, de rezultatele a ceea ce se află în acea proprietate, să ne înțelegem foarte clar. Deci în acest context, nimeni nu are dreptul să vă încalce dreptul la proprietate. Și acest lucru ar trebui să-l știm cu toții, pentru că în raporturile cu anumite instituții se încearcă uneori să fiți intimidați, se încearcă uneori să fiți manipulați, să vi se spună verzi și uscate, că nu e nicio problemă. Vreau să vă spun că eu am avut o întâlnire cu un reprezentant al firmei Panfora din România și i-am spus foarte clar, nu putem discuta despre absolut nimic dacă acel acord de explorare și explorarea gazelor de șist nu devine desecretizat. Nu există niciun motiv atunci când discutăm de interesul public. Se poate spune că atunci când există un interes public major, statul poate să facă o naționalizare, dar aici discutăm despre interes public în sensul foarte larg al cuvântului, de autostrăzi, de drumuri și nu de o relație cu o societate comercială, oricare ar fi ea. Pentru că societatea comercială, să fie foarte clar, își urmărește interesele ei și asta trebuie înțeles. Asta trebuie să o înțeleagă și cei care reprezintă clasa politică din România și, din păcate, nu remarc decât o singură prezență aici alături de dumneavoastră, și e vorba de domnul profesor Tabără, care a fost și ministrul agriculturii, membru în Parlamentul României. Nu remarc reprezentanți ai guvernului aici. Probabil că sunt la demonstrația de la București. Mai spun doar un singur lucru. Legea administrației publice obligă pe reprezentanții administrațiilor locale, atunci când se pune problema unor intervenții în dreptul de proprietate, a obligația să verifice cine cere acest lucru, de ce cere, ce implicații, ce riscuri, cine suportă pagubele și ce garanții asigură. Pentru că eu vă spun dumneavoastră, dacă vor fi pagube, da? Această firmă care are dreptul să exploreze și implicit să exploateze, poate să fie falimentată și nu mai ai cui să te adresezi. Da? Deci este extrem de important și eu ca economist vă spun acest lucru, că întotdeauna în spatele oricărei asemenea decizii trebuie să existe garanții foarte clare și imprescriptibile. Nu pot să fie anulate niciodată. Și atunci statul român trebuie să se asigure că toate pagubele și toate intervențiile vor fi despăgubite la valoarea reală. Deci este un proces complicat și nu întâmplător am făcut acea societate neguvernamentală, acea asociație non-profit, ca să putem să avem o reprezentare juridică corespunzătoare, ca să putem salva câmpia de vest a României. Vă mulțumesc!